Vă salut! Numele meu este Covaci Iștoan și reprezint firma Advanced Life Solutions. Astăzi am dorit să vă prezentăm una dintre activitățile noastre, care este florăria online. Cum puteți să comandați de pe florăria noastră online? Este foarte simplu. Accesați pagina noastră de Facebook, care se numește Primăvara cu Dragoste. Acolo aveți mai multe modele de buchete și tipuri de flori din care puteți să alegeți. După care ne dați comanda și în 2 zile vă facem cu livrare la domiciliu, o să le primiți la domiciliul dumneavoastră. Ce avem rugămintea este să specificați exact florile din care aveți nevoie, câte să fie și tipul de buchet pe care ați dori. Puteți să ne precizați și culoarea ambalajului, felul de verdeață decorativă care să fie asociat cu buchetul dumneavoastră. Și puteți să ne spuneți și conținutul felicitării care va fi adăugat la buchetul dumneavoastră. Vă mulțumim că ați apelat la noi și vă dorim o zi plăcută.